Ia uite cum țin mâinile așa. E bine, nu? E bine, bine. Ia să vedem. Grăbcer. Scoate el, dacă se obosească. Mai bagă și tu picioarele în apă. Zi aici. Ia. Ia să vedem. Ce ai luat, bă, tu? Deci regele ciortănelei. Sus. Ce-ai luat, mă? Sus. Mi-a dat la săta în apă. Mi-a rupt. La etaj, la etaj, la le, la le, la. La etaj, la etaj. Nu pot că filmez. La le, la. Eu sunt la servici, nu ca tine în deplasare. Da, corect. Pe mine nu m-ar fi filmat cineva când am intrat în apă. Auzi? În apă intră mulți, mă. Pești prima zi. Băi, n-am venit cu asta cu peștele în ea, de ce ești? Da, corect. Bine că rămânem Da, e peste periculos, bă. noapte. Și acum mic, apă de care. O să-l scuipă imediat. L-a agățat bine, mă. După aia Auzi, a avut timp, cred că l-a înghițit. Să iau o dată. ia o gură, da. Da, dar nu iei, Sandra. Tată? Panorame de-astea. De la distanță. Mulinață, auzi? Mulinață trăiți, să spune. Ți-am zis eu că ne prinde și cara și un crăpcer. Are ce să ne dea de mâncare acum. Fac eu conserve, macro. Da, da. Adu pălinca aia, mă. Părinca, aia e baza, mamă. De-aia nu pot să-l scot. Hai, mă, hai că este. Mamă. Hopa, hopa. N-a luat aerul, Andra. N-a luat, nu vrea, nu poți, nu pot să-l Stă forțez. cu capul în jos. N-ai ce să-i faci. Nu pot să-l forțez că să-l pe băț, uite cum e. Nu-i foarte mare, dar la Nu te-a plecat. 2 3 kg. kg, cam la 2-3 kg așa mare. Ce faci, mă, știrbule? În loc să-l prinzi tu. Uite, hai. Gata, acum n-am văzut. Pluta mea e la fund. Pluta e la fund? Nu e la fund, nu e. Nu e la fund. Hai, boiule, scoate botul. Hop, Așa. uite-l. Gata. Ușor acum a doua oară. L-am terminat. Îl tărâi, să știi, nu-l ridici, că e Dă-te slăbit. înapoi, dă-te înapoi, dă-te 2 kg? Vă rog, vă rog. Are 4 la popa. Hopa! Ți-am zis că e ăla. Cătălina, fă... A, nu e nevoie. Mamă, ce mișto. Mamă. La undiță, uite, mă. La undiță. Uite, băi, crab la undiță. Să moară, mă. Ești profesor, prea văd, e singurul care... Să trăiți. Mulțumesc, Bravo. Florin, că-l vezi mai tare. Corect? Mamă, ce frumos e mâncat. Ăsta are 6 kg. N-are și Hai să vedem. și ce are. Hai să vedem. Hai, tată. Ba! Ia, vino să te văd. Dar ce-am să vă Tu spun? ce-ai făcut, mă, cu lansăta, mă? Are gutoa ei la el. E și Cum gândesc că săpat. Bă, Da, ce uite. o poză cu el așa frumos cum Hai, domne. Și nu-i de textil mâncați așa, Nu de e. nylon. Era de Ia nylon. uite, bă, cum a ținut ăsta, săracul. Bățul a făcut toată treaba. Da, da, și meserie. Dacă nu te duci după el, să duci. Era Ia bună. cum a fost agăța? Era agățat zdravă. Dar uite ce ache. Și la alții vine, mamă, bune, sub mamă, el. Uite la rămiț. La caras. Mamă, n-am văzut așa ceva. Ești tare. Intra cu totul ăsta. Uite. Hai să-l sun pe... Ești tare, tată. La detaliu ești la operație. He? La operație ești la detaliu. Aveai Nu aveți o... din aia, e glițită? Nu mai scăpa. E dat exact în buză, a? Ia pe asta, dacă e mic. Dar cât de groasă arăta Și i-a buza. luat, i-a luat și... I-a luat... O, da, ce frumos. Îmi facem o operație. Corcodelule. Dinamo ce zice? Bate Dinamo tot? Ce era să mai facem cu Dinamo? Dinamo, bă. Mai slăbuți. Bă, n-a văzut nimeni? Ia uite.
Steaua, steaua. Uite breac. Hai băi, să facem Ia poză. uite, băi, ești profi. Arată acum așa, tata. Vino mă să faci o poză. Stai mai așa să beau palincă. Vino mă. Ia uite. Mă și mie o poză. Mamă, ce frumos. Nu băi, sunt încă în filmare, stai așa să termin filmarea. Hai. Și după aia să fac poză. Gata?